obicei săsesc la Saschis, organizat în data de 25 ianuarie, dată care, în calendarul luteran, corespunde sărbătorii convertirii a Sfântului Paul. Bröseltanz ist ein sächsischer Gewohnheitenkreis vom 25. Januar. La Saschis, Bröseltanz face parte din ceremonialul Forzugului. Fürziau înțelește Forzug în germană. Forzug este o sărbătoare a Bruderschaftului, mai exact festivitatea de mutare a Bruderschaftului, adică a frăției, de la vechiul Knechtvater, tatăl feciorilor, conducătorul Bruderschaftului, la noul Knechtvater. Vorzug ist eine bruderschaftliche Feier, genaue Zeremonie bei Wegen von Bruderschaft und alten Knechtvater, der neue Knechtvater. Câteva cuvinte despre Bruderschaft. La începutul secolului 20, în Saschis erau două Bruderschafturi țărănești, al agricultorilor și al bogarilor. În Bruderschaft intrau băieții de la vârsta de 15 ani după terminarea școlii și după confirmare. Feciorii ieșeau din Bruderschaft la căsătorie când intrau în vecinătate, adică în Nachbarschaft. Ein paar Wörter über Bruderschaft. Am Anfang des 20. Jahrhunderts im Kreis waren zwei Arten von Bruderschaft. Der Bauer und Kumpel. In der Bruderschaft waren die Jungen, die über 15 Jahre hatten, nachdem sie konfirmiert waren. Die Jungen kommen aus der Bruderschaft, wenn sie sich heiraten. Rolul Bruderschaftului în comunitate era organizarea balurilor, paradelor, sărbătorilor și înmormântărilor. Adunările frăției denumite Zugang se țineau lunar și de 4 ori pe an la casa Knechtvaterului, tatăl frăției. Simbolurile frăției erau steagul, lada, tabla de convocare sau țihinul și sceptrul sau buzduganul. Die Rolle der Bruderschaft in Gemeinde war Organisation, Abschlussbar, Paraden, Feiern und Begraben. Es waren Brüderlichkeitssitzungen namens Zugang gehalten wurden, monatlich und 4-mal pro Jahr zu Hause bei der Knechtvater. Brüderlichkeitssymbole waren die Flagge, die Kiste und Sichern. Cea mai importantă sarcină a frățiilor era organizarea vechiului obicei denumit Forzug cu Roseltanz. Obiceiul reflectă în mod fidel organizarea Bruderschaftului, adică majoritatea persoanelor prezente la Roseltanz sunt deținătorii de funcții la Bruderschaft, Altknecht, Jungerknecht, Schäfer. Die wichtigste Arbeit der Brüder war die Organisation der alten Gewohnheiten, reflektieren normalerweise die Organisation der Bruderschaft also. Am meisten die Gestalten, die präsent sind zum Bröseltanz, sind die behalten einer Funktion auf Bruderschaft. La Saschis, steagul frăției este în culorile albastru și roșu, considerate culorile steagului săsesc. Roșu simbolizând dragostea, iar albastru sinceritatea. Im Kreis die Flagge Brüderlichkeit sind gefärbt in Blau und Rot. Als sächsischer Flaggenrot symbolisiert die Liebe und Blau Aufrichtigkeit. Prima mărturie despre Bruderschaftul țărănesc la Saschis o avem din anul 1648, în timp ce prima mărturie asupra obiceiului Roseltanz este o fotografie de grup realizată la 1900 de către un fotograf din Sighișoara. Ultima desfășurare originală, spontană, a obiceiului a avut loc la 25 ianuarie 1939, înaintea celui de-al doilea război mondial. Obiceiul a fost reconstituit în anii 70 ai secolului trecut, în perioada comunistă, dar cu o serie de modificări. Ultima manifestare a Marșului Căluților la Saschis a avut loc în anul 1978. Die erste Zeugnis der Bruderschaft in Geist, wir haben es aus Jahren 1648. Während die erste Zeugnis aus Gewohnheit der Roseltanz ist ein Gruppenfoto gemacht in 1900 von einem Fotograf aus Schleswig. Die letzte originelle Leihung fand am 25. Januar 1993 von dem Zweiten Weltkrieg. Gewohnheit in den 70er Jahren des letzten Jahrhunderts wieder rekonstituiert. Die letzte Manifestation von Brösel in Geist fanden am Jahre 1948. Forzugul, sărbătoarea Bruderschaftului, avea loc din 2 în 2 ani la 25 ianuarie și consta într-o paradă festivă prin care se muta lada Bruderschaftului de la fostul tată de vecinătate la noul tată de vecinătate. Cu multe luni înainte se pregăteau costumele pentru sărbătoare de către femei și fete, se coseau panglici pe costume, se pictau stegulețele de către feciori cu motive tradiționale din zonă. Vorzug, die bruderschaftliche Feier, findet alle 2 Jahre am 25. Januar und besteht aus einem festlichen Umzug
was sich bewegt, bruderschaftliche Kiste von den alten Kirchenvater der Nachbarschaft zu der neuen Kirchenvater. Viele Monate von der Vorbereitung, Kostüme für die Feier des Frauen und Mädchen, werden auf Kostüme gesinnt gemacht, werden Flaggen von traditionellen Motiven von den Jungen gemalt. Festivitatea începea cu un prânz de rămas bun la casa vechiului tată al feciorilor. După prânz, lada frăției era scoasă în mod ceremonial în curte, unde se forma alaiul care ducea lada la casa noului tată al feciorilor. Die Zeremonie begann mit einem Abschiedsmittagessen in der alten Heimat Vater der Jungen nach dem Mittagessen. Die Kiste wurde in einer Feierlichkeit, Brüderlichkeit im Hof entfernt, wo sie die Kiste Prozession und den neuen Vater des Jungen unterzogen. În continuare are loc defilarea cu măști și costume prin sat într-un alai ordonat, care începea și se și încheia pe muzica fanfară. Noch mit Masken und Kostümen ziehen durch das Dorf in einer Prozession ordnete an, das begann und endete mit Blaskapelle. În centrul alaiului se află rezultanți dansul călușarilor. Călușarii sunt tot timpul în mișcare, râcâie și sar nervoși în față și în spate, semn că nu vor să se despartă de vechiul tată al feciorilor. Celebrul rezultant se dansează la opririle alaiului în fața caselor personalităților din sat, ca semn de mare cinste. Dansul căluților se desfășoară pe lin vioi al topelor, pe anumiți pași. 3 pași înapoi, unul lateral, urmează jumătate de întoarcere și din nou 3 pași înapoi în cealaltă parte. Înainte de a pleca, călușarii primesc câte un pahar mic de băutură din care iau doar o înghițitură. Pe drum, capenarii îi sperie cu botele lor clămpănitoare pe spectatorii care se apropie prea tare de alai și fac stegulețe la fete. Stegulețele mari pentru fetele confirmate și stegulețe mai mici pentru fetițe. Alaiul se încheie la casa noului tată al feciorilor, unde tânăra femeie este dezbrăcată de capenară, iar vânătorul calcă peste ea, probabil ca semn al primăverii care înlătură iară. Lada bruderschaftului este predată noului tată al feciorilor, care salută frăția și oferă o cină festivă. Apoi urmează balul fetelor și feciorilor în marea sală de dans. În perioada anilor 70 secolului 20, la bal se dansa vals, polca și un dans specific satului denumit Rițețul. Ordinea alaiului de la fortul era următoarea. În fruntea alaiului mergea Blaskapelle, adică fanfara care avea 30 de metri. Blaskapelle era urmată de Läufer, adică stegarul care duce un steag de nuntă. În urma stegarului venea Bosgan sau Keulen-Kirchenschwinger, purtătorul de buzdugan. Cel care de obicei duce buzdugan nu este Jungenknecht, dar tânărul tată al frăției. Acesta este urmat de Oberst, colonelul, însoțit de cei doi husari. Urmează cei doi căluți sau călușari, Rösler. Apoi Tromler, toboșarii, Jäger, vânătorul, cu Jungfrau, tânăra femeie, urmați de Schäfer, casierul, cu lada bruderschaftului. Lângă Schäfer sau Fächenträger, purtător de stegulețe în număr de 2. Alaiul este completat de ceata de capenară, burduhoaze în număr de 12, conduse de un conducător, acestea care merg pe lângă în fața spatului în fața spatului alaiului.
Dacă v-am trezit interesul și vreți să aflați mai multe informații despre însemnătatea obiceiului săsesc forțul sau despre costumele purtate de fiecare personaj care participă la acest obicei, vă invităm la Biblioteca Comunală Saschis. Vă mai spunem și că o parte dintre aceste informații le veți putea găsi pe site-ul Primăriei Saschis, www.saschis.ro, și pe site-ul Bibliotecii Comunale, www.poveștisaschizene.ro. Vor intra pe scenă în momentele următoare colegii noștri din Comuna Valea Vilor, județul Sibiu, cu un spectacol de teatru de păpuși inspirat din tradiția carnavalului Fasching în Valea Vilor. Să-i urmărim cu atenție!